20 și 3 gemuri. Asta e foarte bine. Bine, papa, sper că ați dat like și un subscribe. Pa! Oh nu, oh nu. Bine, vă spun aici. Pentru sfârșit, dacă ați ajuns. Și sper că ați ajuns. Vámonos! Dar am câștigat o hartă și o dau în curând. O să pot să o upgradez So many specimens to discover! ca să pot să iau un gadget și pe ea. Dar am nevoie de 480 de bani și am doar 280. Deci, da, pa, pa.